Păi, cu ce se dorește? Să zic, pentru că ultima bombă e cea cu Sfinxul, care e foarte deranjantă și foarte dăunătoare, mă voi referi la Sfinx, la Bucești, la ce înseamnă el pentru spiritualitatea românească și nu numai românească, europeană. Mai de preț și nu numai zona țării noastre, ci aș putea spune chiar continentul și Europa. Sfinxul nu e doar așa o stâncă așezată acolo, ci are o foarte mare însemnătate. De ce? Pentru că există o legătură extraordinară între Sfinxul din România, din Bucegi, și Sfinxul din Egipt. Și să nu uităm ce atenție deosebită acordă egiptenii obiectivelor lor și vestigiilor și ce se întâmplă la noi. Între cei doi sfinxi există, de fapt, o legătură energetică deosebit de puternică și între piramida marea, cea numită Marea Piramidă din Egipt, și piramida din țara noastră, de altfel, o legătură energetică extraordinară. Dar acum ne referim la Sfinx. Între Sfinxul din Egipt și cel din Bucegi există o undă energetică deosebită. Și nu numai între cei doi e unda principală, și am aici crucea energetică a Terei, unde se vede clar Egiptul, Sfinxul din Egipt, Sfinxul din România, unda energetică, cea prin care se formează crucea energetică a Terei. Deci dacă camera poate apropia puțin, vom putea vedea nu de mult am scris cartea Enigma sarcofagului, în care mă refer la sarcofagul din Marea Piramidă și cei doi sfinxi. Și iată, pe coperta cărții există cei doi sfinxi și ei există în realitate și între ei legătura energetică. Ori dacă noi distrugem această vestigie energetică și ea e doar sfinxul din stâncă, din piatră, e doar așa ca să înțelegem că acolo e ceva și nu a apărut din întâmplare, iată, ar fi o greșeală foarte mare. S-ar perturba undele electromagnetice ale Terei și mai ales ceea ce ține de zona țării noastre. Și atunci să nu ne mirăm după aceea că ne pomenim cu fel de fenomene neplăcute nouă, pentru că am perturbat, de fapt, energia Terei. Iată, nu trebuie să se atingă nimeni. Sau să luăm exemplu de la egipteni. Cum știu ei să-și apere ceea ce au, chiar dacă poate nici ei în totalitate nu înțeleg, deși se fac cercetări de mii de ani, se vor mai face. Așa ar trebui să avem și noi grijă de acel edificiu sacru, energetic și de înaltă numai pentru a completa, vreau să spun un lucru, că există anumite cercetări făcute în ultimii ani referitoare la Sfinxul egiptean, aflat acolo pe vestitul platou, unde sunt cele trei celebre piramide a lui Cheops, Chefren și Michelinos, și cercetările au pornit mai ales de la acele zgomote ciudate care periodic se aud de undeva din străfundurile pământului, de undeva de sub fix. Știți că Sfinxul se spune că ar ascunde, de fapt, niște utilaje, niște, să le spunem, mașinării foarte complicate, care ar ajuta chiar la buna funcționare a planetei ca sistem. Și atunci, mulți au fost cei care au zis să forăm și să vedem ce este acolo, să facem un tunel și să accesăm, să vedem dacă acele mașinării într-adevăr există. Pentru că acel zgomot care periodic este
verificabil, măsurabil, se poate constata că el există, nu este un zgomot natural, nu este un zgomot de natură seismică, deci nu s-a putut identifica precis de la ce vine, dar toate măsurările și analogiile făcute se pare că nu este de origine naturală. Deci, iată cum acest edificiu, care de data aceasta este construit de către om, este protejat. La noi, acest sfinx, deocamdată nu știm nici dacă este un monument pur natural, așa cum s-a spus pe vremuri, pe vremea materialismului, a sistemului totalitar, că este o formă erodată în urma vântului, a secolelor, a mileniilor, în stânca Carpaților meridionali, sau este chiar un monument, un megalit, prin care civilizațiile anterioare noastre, antediluviene, cum zicem noi, ne transmit niște mesaje. Sau poate chiar că este un megalit care ascunde un simbol al unui, să-i spunem, dispozitiv celest deosebit. Știți că sunt acele variante care au apărut în mai multe cărți despre acele tuneluri ultrasecrete, ultraadânci care s-ar găsi în acest munte, unde există niște vibrații speciale, zona o încărcătură energetică specială. Aici s-ar afla niște utilaje, niște angrenaje lăsate de pe vremea atlanților, a vechilor civilizații de acum câteva zeci de milioane de ani, și care ne sunt lăsate spre păstrare până când nivelul conștiinței al dezvoltării tehnologice ne va da acea capacitate să le înțelegem și să le folosim. Suntem pe teritoriul enigmelor, dar până la a le deșifra, iată că ne înfruntăm cu astfel de propuneri mai mult decât aberante.